Salutare! Numele meu este Surduc Tomas Rodrigo, am 17 ani, sunt elev în clasa a 11-a la Liceul Tehnologic George Barițiu din Baia Mare, iar astăzi sunt aici pentru a vă spune câteva dintre realizările mele, visurile mele și cu ce mi-ocup eu timpul în afara liceului. Practic dans sportiv de la 7 ani de zile. Bineînțeles, totul a început ca o joacă, eram un copil energic și îmi doream să fac ceva cu timpul meu. Cu timpul am văzut că îmi place ceea ce fac, am început să am rezultate la nivel de copii și m-am decis să fac și mai mult. M-am mutat cu antrenamentele în Baia Mare, făceam naveta din Șomcuta Mare spre Baia Mare, 30 de km dus, 30 înapoi, pentru a mă putea antrena zilnic. Cu trecerea timpului am văzut că îmi place și mai mult. Așa că la terminarea clasei a 8-a m-am mutat definitiv în Baia Mare cu liceul, mi-am luat și o chirie pentru a mă putea antrena și mai mult, adică am dublat numărul de ore în sala de dans. Acesta a fost un beneficiu pentru mine. Adică, intrând în clasa 9, am reușit să particip și la balul bobocilor, am câștigat titlul de Mr. Boboc, ceea ce m-a ajutat să intru în clubul Green Impact, un club al liceului meu, un club care se bazează pe voluntariat în folosul comunității, pentru dezvoltarea mea personală și a prietenilor mei. M-a ajutat să cunosc foarte multă lume faină, m-a ajutat să mă dezvolt pe mine ca persoană, să stau într-un mediu organic. Doar beneficii. Legat de dans sportiv, anumite rezultate pe care le-am dobândit sunt finala de campionat național, clasă C la junior 2. După, cu timpul, am intrat la categoria de tineret. Bineînțeles, n-am început cu finale. Totul este un proces. Din sferturi, semifinale, din optim chiar, nu treceam niciun tur, eram supărat, ce să fac? Dar totul e un proces, unde e nevoie de muncă, disciplină și răbdare. Cu timpul au venit și rezultatele. Cu asta am început să fac parte din lotul național, nu odată, ci de mai multe ori. Cu asta am reușit să ajung să particip la concursuri internaționale. Am tot participat, am deja multe concursuri internaționale, dar nu făceam acea finală. Până în septembrie anul acesta, unde am reușit să intru nu doar în una, ci în 3 finale la Londra, un concurs foarte frumos, foarte interesant, cu perechi foarte bune, unde am reușit să ocup chiar 3 locuri 3, a fost o zi pe care nu o să o uit niciodată. Și da, asta necesită dansul sportiv, multă muncă. Stau în sală undeva de luni până vineri, undeva la 20 de ore în săptămâna concursului. Bineînțeles, sunt săptămâni în care am cantonamente, unde, normal, orele cresc. Chestiile astea dedică sacrificiu, dar îmi place ceea ce fac. Îmi place foarte mult ceea ce fac și nu o văd ca o oboseală. Am început să și predau pentru copiii mai mici, îmi plac foarte mult copiii și mă ajută, aș putea spune. Și mă încarcă de bucurie, văzându-i că evoluează cu ajutorul meu. Informația pe care am și eu să le pot da lor, să văd cum cresc, au și rezultate, se bucură și le place ce fac. Așa că, cu ajutorul școlii mele, am reușit să aflu de școala de valori și de bursele start. E o oportunitate foarte faină, o chestie super interesantă, la care am zis, de ce nu? Pentru că mereu asta mi-a pus în cap. De ce nu? Pot să fac, pot să încerc, n-am nimic de pierdut. Așa că eu am fost Thomas, vă mulțumesc frumos pentru cei care m-ați ascultat și sperăm să ne vedem cu bine data viitoare. Salut!